Bună ziua, doamnelor și domnilor! Bun găsit la o nouă ediție Bezei Live. Hristos a înălțat! Astăzi sărbătorim înălțarea Domnului și discutăm despre semnificații, tradiții și obiceiuri cu Părintele Calistrat Chifan. Sărutăm la Părinte! Bine ați revenit la noi și Hristos a înălțat tuturor celor ce ne ascultă, adevărat s-a înălțat. Și să sperăm și să credem că vom fi plăcuți și utili în ceea ce vom discuta. Până să începem să discutăm despre sărbătoare, am o curiozitate. Până când trebuie să salutăm cu această formulă? Da, foarte frumos. Deci Mântuitorul stă timp de 9 zile, câte o zi, la cele 9 cete îngerești, le stabilește în har, ne arată dogmatica și învățătura. Iar a 10-a zi se pogoară Duhul Sfânt, deci timp de 9 zile, cât Hristos stă la cetele cerești în cer, noi salutăm cu acest salut, de acum nu pascal, ci divin, Hristos s-a înălțat. Iar oamenii răspund, adevărat, s-a înălțat. Se spune că martori suntem cu toții la înviere, cu toții cei care credem în Dumnezeu. Ce trebuie să știm despre înălțare? Trebuie să știm foarte multe, să le luăm în două planuri. Mai întâi de toate, aici cu riscul de a mă repeta, pentru că astăzi am mai vorbit odată acest subiect, dar l-am așezat în așa fel să nu-l repetăm de două ori. Dar pentru că am început cu lucrul acesta, o să amintesc. Actul mântuirii noastre, deci actul divino-uman de împăcarea omului cu Dumnezeu, are în el 5 puncte adânci. Întruparea Domnului Iisus Hristos, care este obligatoriu începutul actului revelației divine. Când un înger îi vestește Fecioarei Maria că Dumnezeu se va coborî în ea. Confirmarea acestui act o avem exact în momentul nașterii. În momentul în care Iisus Hristos se naște ca pruncă în iesle la Betleem, noi știm că primul act al mântuirii, și tu femeie vei zdrobi capul șarpelui, are loc în chip văzut și s-a născut vouă împărat mare, lumină în întuneric, în latura și în umbra morții. În momentul în care am trecut de actul final al nașterii, de acum vorbim de activitatea mesianică a Mântuitorului, care începe în actul botezului și ispitirea propriu-zisă în muntele Carantania. Iisus este dus de Duhul în pustie, trece cele trei ispitiri, noi nu ne oprim ieri că nu-i ținta temei. După 3 ani și jumătate de activitate publică vine răstihnirea, moartea și învierea, care este actul sublim în care Dumnezeu se face ascultător pe sine de Tatăl până la moarte, cuvântul întrupat. Și aici moartea și învierea dovedesc biruința vieții asupra morții. Eu sunt calea, adevărul și viața. Eu sunt pâinea cea vie care vine din cer. Eu am venit ca lumea să aibă viață și să o aibă din belșug, cu moartea pe moarte călcând și celor din morminte viață dărindu-le. Deci am putea spune puțin, dacă nu exagerez, dar mai mult metaforic, ca la matematică, știți cum spunem, plus cu plus, plus, minus cu minus, plus. Noi vorbim de o moarte în luptă cu altă moarte, de unde rezultă viața. Deci acesta este actul al treilea al învierii. Acum urmează actul 4, actul înălțării, cel de care vorbim noi astăzi, iar actul 5 și ultim este temeluirea bisericii celei văzute prin actul cinzecimii sau limbile ca de foc, care vin peste cei 12 apostoli și nu numai peste cei 12 apostoli, peste ei în chip văzut ca limbi ca de foc, dar ca un vuiet mare de vânt pe care îl aude toată lumea care era adunată în Ierusalim, că era sărbătoarea de vară, sărbătoarea recoltei și toată lumea rămâne mirată, cei cu acel vuiet și vuietul era de fapt puterea cu care Duhul Sfânt se revărsa peste creația lui Dumnezeu pedepsită prin căderea adamică și de data aceasta toate intrau într-o normalitate, toate se restaurau, și cerul, și pământul, și omul. Prin faptul că de acum toate sunt sub puterea Duhului Sfânt. Vorbim de pronie,
de conservare și de conlucrare, cele trei acte prin care Dumnezeu gestionează lumea. Mă întorc în ideea actului înălțării și spun așa, am fost toți martori ai învierii, dar am fost martori în mod spiritual, prin credință, mie nu mi-este a mă lăuda decât în crucea Domnului, spune Apostolul Pavel, dacă Hristos a înviat și noi vom învia, deci acesta e miezul învierii, dar suntem și martorii oculare învierii și deopotrivă și martorii sufletești sau duhovnicești prin mărturiile credinței care gestionează învierea. Am spus atunci cândva de înviere, mormântul gol și îngerul, lumina de la miezul nopții și strigarea, pecețile nealterate, giulgiurile singure zăcând. Acestea sunt lucruri care se pot percepe și se pot pipăi, pe care romanii le-au simplificat, s-au întâlnit cu căpetenile templului și au spus așa, atâta să spuneți, că au venit noaptea ucenicii și l-au furat, voi ați adormit de oboseală, că e multă grijă în Ierusalim. Noi vom da bani mulți la căpetenile voastre să nu fie nimeni pedepsit. Că ce se întâmplă de data aceasta dacă căpetenile templului ar fi vrut să se răzbune? Toată acea gardă care a păzit Sfântul Mormânt putea fi decapitată sau pedepsită. Nu mai aveau interesul. Scopul morții l-au văzut. Cel răstihnit a fost bătut în cuie pe cruce, cel răstihnit în cuie pe cruce a fost însulițat în coastă, a curs sânge și apă, s-a dovedit moartea lui, s-a cumpărat trupul lui, s-a pus în mormânt, s-a astupat mormântul cu piatră. Deci chiar dacă acum i-au furat sau nu i-au furat trupul, puțin mai contează, pentru că de fapt pe ei interesa să nu mai încurce în activitatea publică. Și totuși Hristos ține cont de acest lucru al iudeilor și împlinește actul înălțării, că aici vreau să ajung, noi sărbătorim înălțarea la 40 de zile după învierea lui Hristos, deci a 40-a zi, dar înălțarea propriu-zis are loc chiar în noaptea învierii, în mormânt cu trupul, iad cu sufletul. Acesta e omul Hristos, cel care a stat în mormânt pus în giulgiuri. În rai cu tâlharul și pe scaun cu tatăl ai fost toate cele ce ești necuprins, umplându-le toate cele ce ești necuprins. Vorbim de cuvântul veșnic cu tatăl. Dar cuvântul veșnic cu tatăl ce duce la scaunul tatălui? Firea omenească răscumpărată din păcatul strămoșesc prin cea mai mare putere, puterea ascultării. Ascultător s-a făcut pe sine până la moarte. Și ce fel de moarte? Moarte pe cruci. În momentul când noi vorbim de punerea în cuie și răstihnirea și uciderea lui Iisus și punerea lui în mormânt, vorbim de actul omenesc triumfal al umanității asupra binelui. Deci a biruit întunericul. Omul acesta ne încurcă și decât să ne piară poporul, mai bine să piară un om și s-a terminat povestea. Dar în schimb întunericul al acela s-a manifestat și în mod spiritual. Ruperea catapetesmei și despicarea muntelui și întunecarea stihiilor și ascunderea soarelui sub pământ și înroșirea lunii și întunericul de 3 ore peste tot pământul arată că actul acesta este un act divin și mulți își băteau pieptul și strigau, am greșit, acesta cu adevărat e Fiul lui Dumnezeu, omul acesta e fără de păcat. Iar, sau cum spuneau ei, cu adevărat Fiul lui Dumnezeu a fost omul acesta, pentru că s-au împlinit toate cele spuse. Dar, în schimb, actul înălțării are loc chiar în clipa învierii. Deci el se duce direct pe scaun cu Tatăl. Ce constată Iisus Hristos când ajunge la tronul Tatălui? Că avem o fire a omului restaurată. Dar o avem restaurată cum? Din păcatul strămoșesc și din păcatul neascultării. Nu avem restaurată pe partea inteligibilă și mistică. Și atunci, Iisus, dacă ne uităm atent, sesizăm două chestioare foarte interesante. Unele merg prin credință, unele merg prin cunoaștere. Când femeile mironosițe se duc dis de dimineață la mormânt să ducă miresme, Iisus le întâmpină, ele sărută picioarele, se închină și ele spune, bucurați-vă, pace vouă. Când Maria Magdalena se îndoiește și întreabă, au furat pe Domnul și nu știu unde l-au spus, l-au pus, ce îi spune Mântuitorul?
Nu mă atinge. Nu m-am suit la Tatăl meu și Tatăl vostru, Dumnezeul meu și Dumnezeul vostru. Cum adică nu m-am suit? Simplu. Iisus face deja un pogorământ. Coboară de la tronul Tatălui, Tată, trebuie să desăvârșesc lucrările planului de mântuire. Am nevoie, în aceste momente, de aseitatea și de libertatea trupului pnehmatizat, de a pregăti pe acești ucenici și apostoli ai mei, care n-au înțeles nimic din actul învierii. Actul răstihnirii mele este cutremurător pentru ei, cum spunem noi când folosim pătrățelul, impact emoțional, atât de puternic a fost impactul emoțional, încât apostolii pur și simplu s-au demoralizat de tot și cei 3 ani și jumătate de activitate publică pur și simplu devin zero. Adică, ei, pur și simplu, domnule, am avut noi o nădejde, dar s-a spulberat, l-ai văzut, e mort și în mormânt. Și acum Hristos începe lucrarea în moduri treptate. De acolo de pe scaunul Tatălui, ce îi spune îngerului? Du-te și stai la mormânt, veghează că trebuie să apară Sfintele Femei. Când apar Sfintele Femei, le spune, nu-l mai căutați pe cel viu cu cei morți. S-a sculat, nu este aici și le dă prima veste. Mergeți în Galileea, cum v-a spus mai înainte. Dar vezi, nu uitați de Petru. Deci Iisus i-a spus, vezi că Petru e demoralizat mai tare decât toți. Anunță că n-am nimic cu el, să vină și el acolo. Și de acum încep arătările. Prima arătare prin ușile încuiate în ziua aceea din tâia săptămânii spre seară, când lipsea Toma. A doua arătare când era și Toma de față. Nu mai comentăm ce am discutat cu atingerea, cu astea și cu asta. Acum de data aceasta, drumul Emausului, cei doi, când îl cunosc la frângerea pâinii. Și aici ne ajută extraordinar de mult să facem cunoașterea dintre necunoaștere și pricepere. Tristețea voastră mă îngrijorează. Ce aveți? S-a întâmplat ceva? De ce mergeți așa abătuți? Bă, tu ești singur în Ierusalim, tu nu știi ce s-a întâmplat pe aici. Păi l-au răstignit pe Iisus. Noi credeam că e mare proroc, bărbat tare și cu tare. El atunci începe prima pregătire catehetică la nivel de apostolat. O nepricepuților și zăbavnișilor cu mintea. Păi, dar nu trebuia să moară fiul omului ca să învieze. Nu v-a spus vouă așa când ați mers la Tabor, nu v-a spus când erați în Betania, nu v-a spus când era la Lazar, la mormânt, nu v-a spus când era cu voi în Betfaghe, când era în Nain, când cobora Taborul, nu v-a spus. N-a spus Petru, Doamne, cruță-te pe tine, nu ție una ca aceasta, că a spus fiul omului, va fi prins, va da la munci. Ei nu pricep nimic, aveau ochii ținuți să nu-l cunoască. Iată, Hristos are nevoie de aceste 40 de zile, propriu-zis, pentru pregătirea intensă și spirituală a omului lăuntric, de primirea tainelor dumnezești în mod revelat, mistic și, dacă vreți, aș spune, la nivel de viziune, deschiderea, cum am spune noi în termeni ăștia moderni, cum folosesc ăștia astăzi, a ochiului minții, pentru că noi știm că luminătorul trupului e ochiul vizual, cel cu care ne uităm, și luminătorul sufletului e mintea, dacă e mintea curată, e și sufletul curat. Și atunci Dumnezeu are nevoie să le facă ce? Fericiți cei curați cu inima, că aceia îl pot vedea pe Dumnezeu. Și el trebuie să pregătească această curățenie inimii care apostolii erau lipsiți de ea. Și de ce erau lipsiți? Era nevoie de câteva elemente care să-i facă să înțeleagă. Și atunci, în momentul când ei ascultă pe cale tot ce vorbește Hristos, nu pricep absolut nimic, dar în schimb, când se împărtășesc din pâine și din vin la Emaus, pe care Iisus le-a binecuvântat și a dispărut, se umplu de bucurie multă. Deci, de fapt, de ce? Se umplu de Duh Sfânt. Și se întorc cu bucurie mare în Ierusalim și nu mai țin teologie. Scurt! Am văzut pe Domnul și l-am cunoscut pe el la frângerea pâinii. Pentru că numai el știe să facă acest gest. Asta este o primă etapă. Acum are nevoie de a doua etapă. Se duce la Marea Galilei, îi pune să prindă pește, știm pescuirea minunată cu cei 150 de și 3 de pești mici și mari, îi trage corăbile la mal, deși i-au pescuit toată noaptea și n-au prins nimic, vine un oarecare necunoscător în ale pescuitului și spunem, da, păi voi ați pescuit, dar n-ați aruncat mreaja cum trebuie, dați-o de-a dreapta corăbii, adică în legea cea nouă. Gata, în legea învierii, în legea luminii, în legea harului. Și atunci scot 2 mreje pline cu 153 de pești mici și mari. Când numără pești, 153 înseamnă Iisus, când trece în litere ebraice.
Își dau seama că este Domnul Petru și acoperă trupul, că era gol, chei pe scheaua la mare, fie în șorț sau fie goi, că nu-i deranja nimeni. Și atunci, ce spune Petru? Doamne, eu sunt om păcătos, ieși de la mine. Dar Mântuitorul ce face? Îl repune în apostolie și îi dă harul pierdut prin trei lepădări. Cum spunem la botez, te lepezi de Satana, de toate lucrurile lui, de toată slujirea lui și de toată fie lui, mă lepăd. Te-ai lepădat de Satana, m-am lepădat. Te-ai lepădat de Satana, m-am lepădat. Te-ai lepădat de Satana, m-am lepădat. Suiflă și îl sfuipă pe el. Deci îl repune pe Petru în apostolie prin cele trei întrebări. Mă, iubești tu, Petre, pe mine? Și zice, da, Doamne, te iubesc, paște oile mele, paște melușeii mei. Și a treia oară spune că Petru, simțindu-se cumva rănit sufletește, pentru că credea că Mântuitorul cumva așteaptă de el un alt răspuns, de data aceasta, plin de o putere a Duhului Sfânt, îi răspunde cu foarte multă înțelepciune. Numai tu le știi pe toate și poți și să știi cât te iubesc. Adică n-avea rost, știu că am fost un ticălos, un slab, dar eu totuși te iubesc, dacă vrei să mă ierți bine. Și îi dă cheia împărăției, ceri tu ce vei lega legat, îl face verhomnicul apostolilor. Ei, lucrurile astea pentru ei sunt de acum temelie. Dar au nevoie de încărcătura finală. Iisus trebuie să se ducă să-și facă treaba în cer. Părintele Stăniloae, în dogmatică, ne arată marele profesor al nostru de teologie dogmatică. Iisus, pentru că este și om și Dumnezeu, deopotrivă lucrează și în cer și pe pământ. Deci, înălțarea propriu-zis ce face? Leagă pământul de cer. Cât Iisus era în cer, Duhul Sfânt îl veghea pe pământ, deci noi nu eram lipsiți de puterea divină. Acum când Iisus se suie în cer, vine Duhul Sfânt pe pământ și leagă cerul de pământ. Iisus leagă pământul de cer. Se face o inversie, ca la reacția reversibilă. Se poate întoarce în substanța de bază și poate deveni și substanță nouă. Se poate întoarce în substanța de bază și deveni și substanță nouă. Așa face și Iisus. Face pământul cer și face cerul pământ. Pentru că ce face? În momentul în care îi duce pe muntele Eleonului, unde are loc înălțarea propriu-zisă, Iisus le cere câteva detalii și le spune așa: am nevoie, am nevoie de voința voastră, am nevoie de priceperea voastră, am nevoie de lucrarea voastră, dar le spune la modul elevat: voi sunteți martorii mei. Când i-ați spus că noi suntem martori învierii, dar apostolii sunt martorii concreți ai înălțării. Pentru că ei au o înălțare în mod vizibil, cu ochiul liber, și au o înălțare în modul duhovnicesc, pentru că ce văd apostolii nu văd ceilalți oameni și nici n-ar avea cum să vadă. Ce spune Iisus? Voi îmi sunteți mie martori în cer și pe pământ. Deci nu numai aici aveți treabă și acolo tot voi aveți treabă în biserica biruitoare. Noi știm după învățătura patristică că în cer este palatul noului Sion sau noului Ierusalim, unde sunt cele 12 palate ale celor 12 apostoli. Termenul de palat să nu luăm ca vila, să spunem, cutare sau cutare. E o formă spirituală a frumuseții cerești exprimată în forma unor construcții divine îmbrăcate toate în pietre scumpe, dar fiecare piatră are o calitate și o greutate a valorii ei spirituale după valoarea apostolului în parte. Onix, safir, crisolit și așa mai departe. Eu nu le știu pe toate. Sunt scrise în Ezechiel. Mergem mai departe și ce găsim? Pe Iisus, care îi duce pe apostoli pe muntele Eleon și le spune așa: acum este momentul să înțelegeți că de data aceasta nu vă mai puteți depărta de Ierusalim. E o perioadă critică de 10 zile, pentru că până la 10-a zi când vine Duhul Sfânt, ei sunt doar sub protecția cuvântului Fiului, care se înalță la cer și nu se înalță oricum, vom vedea atent, care face următorul lucru, le explică. Acum este momentul, ce le spune prima dată când apare piunșurile încuriate? Luați Duh Sfânt, care aveți legate vor fi, care aveți legate vor fi, mergând învățați toate neamurile, că v-am poruncit eu vouă. Dar a spus, luați Duh Sfânt. Apostolii n-au înțeles mare lucru, ci cu Duhul Sfânt. N-aveau de unde să înțeleagă. Le mai spune Hristos, iarăși, pace vouă, bucurați-vă. Când le spune pace vouă, este tot o formă a Duhului Sfânt, că roada Duhului este dragostea, pacea, bucuria.
Nu înțeleg nimic nici din asta. De fiecare dată îndeamnă să se încarce cu Duhul Sfânt, nu înțeleg. Dar de data aceasta aici, la Tabor, când ne duce pe Eleon, le spune clar. Luați Duh Sfânt, a suflat asupra lor. Deci ce face Iisus Hristos? Îi aduce în starea adamică pe care o are Adam înainte de a greși înaintea lui Dumnezeu. Și l-a făcut Dumnezeu pe om, pe Adam cel dintâi, om cu suflet viu. Cum? Spune psalmistul, mâinile tale m-au fugit și m-au zdit. Fiul și Duhul Sfânt au lucrat la alcătuirea omului, dar Dumnezeu s-a plecat asupra omului și a suflat asupra lui suflare de viață. Am putea spune, dacă vrem să luăm într-un termen cardiologic, ați văzut când ai un om leșinat sau intrat într-un stop respirator, e cele două manete cu curent, pui pe el și se pornește inima. Ei, aici inima omului n-a mai pornit în modul acesta, ci inima omului a pornit sub lumina Duhului Sfânt și sub puterea celor trei mari lucruri. Capacitatea nemuritoare a sufletului, capacitatea rațională a sufletului și capacitatea inteligibilă, ca noi să ne deosebim de restul creației, să nu mai fim în rând cu făpturile cu care Dumnezeu vorbea în rai cu glas omenesc. Și făpturile îl înțelegeau pe Adam și îl respectau ca pe rege. Avem și o capacitate rațională a sufletului? Da. Păi noi avem rațiunea și imaginația cu care lucrăm aici în mod trupesc. Vezi o floare și ții drag o coș pe un tablou, vezi o haină frumoasă, duci la croitor și tu n-ai modelul, că ai văzut-o pe cineva și îi spui, uite, aș vrea să fie culoarea asta, gulerul vreau să fie așa, umerii să-mi stea așa, nasturi așa, buzunarul așa, și când ți-o termin, spui, păi, mi-a ieșit perfect aia. Asta este puterea imaginativă, deci creatoare. Dar ea este la nivel rațional, la nivel spiritual, rațiunile dumnezești sunt de altă factură. Și atunci, tot din puterile sufletești, ne-o tragem puterea rațională. Că noi, dacă n-am avea puterea rațională, am fi lipsiți de trei lucruri. Am fi lipsiți de înțelepciune, de pricepere și de cunoaștere. De exemplu, un băiat nu-i deștept la școală că citește din cărți, îi deștept la școală că reține ceea ce citește. Da, da, da. Deci, puterea că profesorul a învățat literele și l-a învățat a citi este puterea rațională, dar puterea inteligibilă, puterea de pricepere și de cunoaștere este lucrarea minții lui, acolo e harul divin. Și când omule l-a înzestrat Dumnezeu, are o minte sclipitoare, aia e dar divin. Și aia vine din puterea sufletească, nu vine din ce l-a învățat profesorul liniuțe și litere. Ei, în momentul când omul a primit aceste trei capacități, el a fost de asemenea la egal cu Dumnezeu. Și acum Iisus simte nevoia, păi când să mai faci seminar cu ei și teologie, cu apostolii, simte nevoia să-i aducă la nivelul înțelegerii Dumnezeu. Și le spune așa, și suflând asupra lor, i-a binecuvântat pe dânsii, a spus, luați Duh Sfânt, ce veți lega legat va fi, ce veți ținea ținut va fi. Mergând învățați toate neamurile, botezându-le în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului, toate câte v-am spus eu vouă să-i învățați, nu altceva. Dar, spune așa, le deschide mintea să priceapă Scripturile. Și aici ne ducem la Luca și Cleopa, care n-aveau mintea deschisă, doar ei spun, nu ardea inima noastră când ne vorbea Scriptura, putea să-i recunoască vocea, lucrarea, trimiterile, explicațiile. Nu, se țineau de ei ca un elev de la care, cum spunem noi la școală, domnule, îi pun meditații, nu înțelege ce spune profesorul. Și cauți un alt profesor care îi explică și spune, da, de la ăsta înțeleg. Știi? Exact așa erau apostolii înainte de a sufla asupra lor Duhul Sfânt pe Eleon. În momentul când Iisus le deschide mintea să înțeleagă Scripturile, ei devin teologii Duhului, nu teologii literei. Pentru că ei vorbeau, dar ei nu știau ce vorbesc. Duhul Sfânt îi insufla. Spune Apostolul Pavel în Evanghelia lui Matei și a lui Marcu. Asta, Sfântul Evanghelist Luca și Marcu în Evanghelie. Nu vă grijiți ce veți răspunde sau ce veți spune când veți fi la dregător sau la împărat sau așa, sau veți fi prigoniți din pricina numele meu. Că eu vă voi da gură și răspuns ceea ce trebuie să spuneți. Adică, dacă sunteți sinceri când vreți să mărturisiți, eu vă luminez ce aveți de spus cu gura. Și în felul acesta, apostolii primesc această putere. Și de unde ne dăm seama că puterea este lucrătoare? Iau finalul Evangheliei și ne întoarcem după aceea la început, de unde am plecat. Și s-au întors cu bucurie mare în Ierusalim. Deci le spune după înviere, bucurați-vă și îl văd pe Hristos și ei nu se bucură, sunt toți fricoși. Le spune a doua oară, bucurați-vă și Toma vrea convingere. Îi spune Mariei Magdalena, femeie,
Adică cum? Mi-ai cuprins picioarele și mi-ai sărutat și am spus că nu știi unde e Domnul. Deci le arată diferența dintre cunoaștere și necunoaștere, dintre pricepere și, dintre pricepere și înțelepciune sau discernere. Că ai duhul discernere, este treapta cea mai înaltă în care omul deosebește binele de rău la nivelul dumnezeiesc. Apostolii pot face treaba asta. Și în momentul în care termină de făcut acest act, Iisus, aici este de față și Maica Domnului, care stă la o distanță considerabilă de lucrarea apostolului, niciodată nu depășește atribuțiile știind de la fiul ei, încă de la Cana Galilei, ceasul meu n-a venit încă, adică nu amesteca lucrurile. Da. Ești mama mea, dar tu ești femeia care mântuiește lumea, ai altă misiune. Misiunea ta este de natură divină, nu de natură rațională. Nu te băga în lucruri care nu le... Spune așa că Maica Domnului păstra adânc în inima ei toate cuvintele fiului și tot ce auzea și cugeta adânc în sine. Deci gândea, duhovnicește, până ce Duhul lumina să înțeleagă care e taina. De data aceasta Maica Domnului vede înălțarea și înălțarea de acum are loc întâi cu ochii trupești. Un nor alb îl ia pe Iisus și îl duce la cer. Bineînțeles că apostolul este uită cum el se ridică în sus. Deodată apare imaginea transcendentală și lângă norul și Iisus cel văzut apar doi îngeri, unul de-a dreapta și unul de-a stânga, nu puteți fi altceva decât Mihail și Gabriel, mari slujitori ai legii dumnezești, care vorbesc în locul cuvântului. De ce tăcea cuvântul? Pentru că el era din veac cu tatăl, nu mai avea treabă. El era înălțat de mult, era înălțat direct de la... El era înălțat direct de la înviere. Și ce le spune? Bărbați galileeni, ce stați așa și vă mirați? Precum îl vedeți pe fiul omului suindu-se la cer, așa să vă șupogorâi. Deci le reflectă toată parusia într-o clipeană de ochi. Deci, noi, când vorbim de tot ce înseamnă semne apocaliptice, trebuie să luăm această mărturie a îngerilor foarte clară. Începutul Apocalipsei ne-l dă tot Evanghelia. Nu știe nici fiul, nici îngeri, ci numai tatăl, la glasul orangului, la trâmbița judecății. Iar aici, de data aceasta, semnul vizibil că Iisus va veni să judece lumea, este coborârea fiului omului pe norii cerului. Și dacă luăm Evanghelia înfricoșată judecății, așa spunem, când se va pune scaun de judecată pe norii cerului, fiul omului va sta în scaun de judecată, iar lângă el, în 12 scaune, vor sta cei 12 apostoli judecând cele 12 seminții al lui Israel. Restul spovești. Cu Antihristul, cu pecețile, cu dracii, cu 666, cu... Astea sunt prorocii mincinoși, Hristoși mincinoși, învățăturile despre care Iisus spune, vedeți, să nu vină să vă înșele, să vă spună că Hristos e aici sau Hristos e acolo. Hristos este împărăția lui Dumnezeu înăuntru vostru, acolo o căutați. De când Iisus s-a înălțat la cer, împărăția lui Dumnezeu este înăuntru nostru. El stă numai în locul inimii. Acolo este locul unde intră Iisus Hristos în om. Fiule, dă-mi inima ta ca să pot să-mi fac locașul în ea. Acolo e locul. Că așa spune, fiul omului, vulpea are vizuină, păsările cerului au cuiburi, fiul omului n-are unde să-și plece capul. Deci dă inima să-și plece capul. Fă-ți din inimă iesle, cum spunem noi la Crăciun. De ce spunem că Iisus Hristos este Dumnezeu? Păi din două motive, tocmai asta vreau să scot în evidență. Găsim în dogmatică. Când Dumnezeu, aici ne-ar trebui, nu am la mine Noul Testament, mi-ar trebui capitolul 1 din Epistola către Evrei, recomand celor ce ne ascultă să-l deschidă și să o citească și vom vedea că Iisus Hristos este Dumnezeu arătat oamenilor în trup. De aceea vorbim de om adevărat și Dumnezeu adevărat. Deci noi când vorbim de Fiul lui Dumnezeu, cum spune, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, noi vorbim de o deșertare a dumnezeirii. Duh este Dumnezeu, așa ne spune Iisus Hristos la Duminica Samarinencii. Și va veni o vreme când ne închinăm în duș în adevăr. Dar în același timp, Dumnezeu a luat chip de rob și de om să poată arăta, dacă nu lua afectele noastre și slăbiciunea noastră, nu ne putea ridica din nou la cer. De ce? Pentru că omul singur nu se mai poate ridica, pentru că el jumătate e opacizat și mușcat de diavolul cu păcatul neascultării. Trebuia să vină un răscumpărător, ne spune Epistola către Evrei,
care să se jertfească pe sine pentru păcatele noastre și să ne împace cu Dumnezeu. Și ăla nu putea fi decât Cel ce ne-a creat. Cu cuvântul Domnului cerurile s-au făcut și cu Duhul gurii Lui toată puterea lor. Dumnezeu era cuvântul, cuvântul era la Dumnezeu și Dumnezeu era cuvântul. Prin El toate s-au făcut, fără de care nimic nu s-ar fi făcut din câte s-au făcut. Că El a poruncit și s-au zidit, El a zis și s-au zidit, El a poruncit și s-au făcut. Deci Dumnezeu nu mă poruncește să fie lumină și este, să fie întuneric și este, să fie soare și luminător, este, să fie pământ, să fie cutare. Acestea le spune cu cuvântul Dumnezeu, iar aceasta e Duhul puterii gurii Lui, e Fiul. Deci de asta noi nu vorbim de doi Dumnezei. Iisus Hristos e un Dumnezeu și Dumnezeu e un Dumnezeu. Nu că atunci vorbim de doi. Asta e aici dogma Sfintei Treimi, este foarte greu perceptibil atunci când o discutăm la nivel rațional pământesc. Noi vorbim de persoanele Sfintei Treimi, dar de un Dumnezeu singur în ființă și îl putem explica pe om că omul e chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Gura noastră e gură, da? Dar nu-i minte. Noi gândim, da? Noi hotărâm. Mă gândesc să spun poezia cu tare sau să spun lecția cu tare, să iau 10 la examen. Mintea gândește și gura vorbește. Dacă se poate vorbi gura, eu am nevoie de Duhul vorbirii, ca să poată să propage cuvântul, să audă. Noi auzim cuvântul, noi doi vorbim și ne auzim, dar vedem cuvintele, nu le vedem. Ei, exact așa e lucrarea lui Dumnezeu. Deci, Tatăl stă în cer și avem cele trei mărturii. Pe Tabor, Fiul tace, deși lumină este din El, e Dumnezeu. Dar vorbește cuvântul din veci, din cer. Asta e una din marile taine pe care poate teologul Gheorghe Remete în Teologia Tăcerii am găsit ceva scris și puțin la Părintele Stăniloae, dar nu pentru că nu s-ar fi putut scrie. Nu s-a găsit capacitatea totală de abordare încă sau n-a stârnit revelația și curiozitatea capacității de abordare. Cum poate Dumnezeu să vorbească din scaunul Sfintei Treimi? Asta e marea taină, și să se audă pe pământ. Deci dacă avionul supersonic se suie la 20-30 de kilometri în aer, vezi numai o dâră albă cum merge pe cer și avionul cum plutește. Dacă vine la un nivel apropiat de pământ, pur și simplu se cutremură pământul, e un zgomot și o huruială de te asurzește. Dar cu cât s-a urcat mai sus, nu s-aude nimic. Ei, Fiul lui Dumnezeu stă pe pământ, care este una cu Tatăl, eu și Tatăl una suntem. Nu spune Filip, arată nouă pe Tatăl și spune, dar tu fiind cu mine atâta vreme n-ai cunoscut că eu sunt într-o Tatăl și Tatăl este într-o mine. Și aici e marea taină. Deci Fiul tace pe Tabor, iar Dumnezeu din scaunul treimii strigă, acesta e Fiul meu iubit pentru care am binevoit pe El să-L ascultați. De ce nu spune Fiul? Stați mă liniștiți, e Tatăl meu, e în cer, El m-a trimis. Nu. Tatăl adeverește întărirea cuvântului, ca să arate că acel cuvânt nu e la întâmplare, ci are o lucrare. Pe El să-L ascultați. Dar de ce îl pune pe El să-L ascultăm? Pentru că noi nu avem ochii formați și urechile să vedem și să auzim ce vorbește Dumnezeu. Ne spune Pavel în epistole. Cunosc un om, nu știu dacă la al treilea cer, nu știu dacă în trup sau afară de trup, dar care s-a urcat până la al treilea cer, dar ce a auzit cu urechea n-a putut pricepe mintea, limba nu poate povesti, ochiul nu poate înțelege imaginea să o povestească și gura nu poate vorbi, adică nu poate rosti în cuvinte. Deci atâta e de mare taina aceasta a transcederii. La Iordan la fel. Vine porumbelul Duhul Sfânt și confirmă că este Iisus Hristos, că El n-a fost o clipă lipsit de Duhul Sfânt, El a fost tot timpul preamărit de Duhul Sfânt, dar de data aceasta acel Duh Sfânt trece exact ca o încărcătură divină, energie necreată, prin Fiul carnal și sfințește toate apele pământului și toate măruntaiile, tot ce înseamnă strop de H2O pe planetă, din punct de vedere chimic, este sfințit de puterea Duhului Sfânt prin lucrarea Iordanului. Deci apa devine de viață dătătoare. Ați văzut că unii comentează, noi am mai discutat problema, unii comentează capacitatea de magazinare a informației apei, că nu e adevărat, că e o prostie, că e o minciună, da?
De ce nu se strica gheazma mare? De ce nu se strica gheazma mică? De ce sfințește apa de la botez și îi faci rugăciuni speciale? Ca atunci când primește pe cel botezat în ea, el să se curățească, nu cumva să-i vină un duh viclean care să-i întunice gândul sau mintea sau vreun duh de viclenie sau vreun duh care să vatăme pe cel nou născut. Deci apa își primește toate informațiile divine pentru că creatorul ei este Dumnezeu. Și mergem la cea de-a treia mărturie, când Iisus, ca să poată face față poporului evreu și îndărătnic, care nu vrea să asculte legea și așa, ce spune, Tată, preamărește-mă ca să te preamăresc. Și spune, te-am preamărit și te voi preamări. Și se aude iarăși glas din cer, acesta este Fiul meu iubit pentru care am nevoit pe El să-L ascultați. Deci, pentru noi rămâne enigmă un lucru. Cum poate fi Fiul deopotrivă și om și Dumnezeu, unite și neamestecate, neîmpărțite și nedespărțite, da, Calcedonul, dogma Sinodului 4? Dar rămâne pentru noi enigmă cum poate fi deopotrivă și Dumnezeu pe pământ și Dumnezeu în cer. Pe pământ este prin trup și prin cuvânt, iar în cer este prin energie și putere și ființialitate supremă, nenăscută, existentă din voința de sine, nu prin creație. Că tot ce e creat e limitat, tot ce e necreat e veșnic. Asta e chestiunea, ăsta Iosif Vrenie scrie în Purcederea Duhului Sfânt, e o carte de dogmă foarte sofisticată. Și pentru noi acum rămâne de a înțelege cum poate Duhul Sfânt, vedeți, ce avem? Avem o sală de 1000 de metri și avem un amplificator de putere aici și avem niște cabluri cu difuzoare. Și eu vorbesc aici în mod normal, 1, 2, 3, 1, 2, 3, mă auzi și în celălalt capăt, dacă dau drumul la microfoane, huiește, se aude vocea mea, parcă ar fi de tunet. Ei, asta e tocmai puterea Duhului Sfânt, care lucrează între Fiul și Tatăl și atât de puțin supradimensionează distanța de la tronul lui Dumnezeu peste cerurile cerurilor, peste cetele îngerești, peste cerul de foc, peste interstelar, peste spațiul Universului, cum îi spunem noi când vorbim de galaxii. Și vine și auzim noi vocea pe pământ cu urechea noastră. De ce? Că stă scris în psalmi, cel ce a făcut urechea nu aude, sau cel ce a făcut gura nu grăiește, sau cel ce a făcut ochiul nu privește, în Catisma 19. Ca să ne arate Dumnezeu că El a pus o concordanță între toate acestea, ca relația noastră cu El să fie directă. Păi, tocmai aici constă secretul. Hai să spunem, poate dumneavoastră nu v-ați spus vreodată întrebarea, dar eu am întâlnit cei care mi-au pus-o. Părinte, și chiar m-a obligat să cred că mă pun eu seara în genunchi și spun, Tatăl nostru care ești în cer și El mă ascultă din cer? Și am zis, da. Explicați-mi cum. Păi foarte simplu. În fața ta este o icoană a Mântuitorului unde arde cădeluța sau i-a prins o lumânare. Aceea este o fereastră spre cer. Tu nu te-ai rugat la scândura pe care ai pictat Iisus. Tu te-ai rugat chipului lui Dumnezeu din icoană, care înseamnă în nomenirea Lui sau luarea lui a chipului de rob, spune Sfântul Atanasie, l-a făcut pe om Dumnezeu, iar el a luat chip de rob să-l facă pe om împărat, pentru că a căzut din starea de împărat. Și în momentul în care tu ai rostit rugăciunea cu credință în fața icoanei, ea este primită la Dumnezeu din două motive. Întâi că ai respectat chipul creat pe ea, dar pentru faptul că în inima ta este o împărăție în care Dumnezeu stă și se odihnește. Deci tu când vorbești cuvintele, le scoți din înăuntru, nu le scoți din afară. Cum spune? Răcnit-am din suspinarea inimii mele. Din adâncuri am strigat către tine, Doamne, Doamne, auzi glasul meu. Păi cum să nu-l auzi dacă tu ești în inimă? Cum să nu-l auzi dacă ești în mine? Cum să nu-l auzi dacă ești în minte? Cum să nu-l auzi dacă tu ești în sufletul meu? Ce este sufletul? Scânteie divină. De ce stă în om? Ca să țină tot timpul, hai să folosesc acum o chestiune tot de metaforă, să nu o folosesc la modul obraznic, că nu s-ar cuveni. Avem antena 4G și 5G, da? Noi stăm aici cu telefonul, formăm un număr și vorbim într-o altă țară. Eu l-aud pe ăla de acolo, da, discut cu el, îi spun că-s bine, ăla se bucură, că m-a auzit, că m-a văzut pe video, tot.
și spui, domnule, am vorbit, gata, ne-am luat dorul. Ce rol are antena aia? Să-mi facă mie legătura între două distanțe și să convertească imagine și sunet să le aduc aproape. Deci eu stau în România și vorbesc în Canada, da? Sau în New York, sau în Europa, sau în Germania. Ei, același rol îl are și sufletul. Stă în om, în inima lui, că atunci când tu vorbești cu Dumnezeu, El se raporteze la Dumnezeu ca un potențiometru tot ce ai spus tu, ca îngerul tău păzitor să preia informația, ne arată Sfântul Macare. Duce cuvintele ca niște clești, cu niște clești de foc la tronul lui Dumnezeu. Când ne spune nouă, nu defăimați pe cei mici ai voștri, că pururi văd fața lui Dumnezeu în cer. Și rugăciunea noastră urcă la tronul Sfintei Rime. Iar răspunsul ce este? Binecuvântarea. Ce spune întroparul înălțării? Înălțatul te-a intru slavă Hristoase Dumnezeule. Adeverind ucenicilor tăi prin binecuvântare că ești Fiul lui Dumnezeu, Cel ce mântuiește neamul omenesc. Deci, binecuvântarea care vine din cer, noi o dăm la liturghie. Când se termină liturghia, după ce am terminat de cântat tot ritualul liturgic și am sfințit Euharistia, noi ieșim peste popor. Deci gândiți-vă, am împărtășit deja. Oamenii vin și spun că aici e o finețe. Noi avem înălțarea chiar în actul liturgic. În momentul când am ieșit la credincioși și le-am dat Sfântul Trup și Sânge și l-au mâncat și au gustat pe Dumnezeu, noi ducem potirul din nou în altar, îl cădim de trei ori și spunem așa, înalță-te peste ceruri, Dumnezeule, și peste tot pământul slava ta. De ce înalță-te peste ceruri? Așa îi poruncește Duhul Sfânt în psalmii lui David cu 2000 de ani înainte de a fi înălțarea, 1500 și ceva. Dar în momentul când el se înalță, puterea Duhului Sfânt se revarsă. Deci este ca un soare care își varsă lumina total. Deci eu dacă mă uit la soare, tu nu poți să spui la vecinul, bă, intră în casă că te încălzește și pe tine și mi-a din căldura mea. Tu simți la soare câtă căldură ai nevoie tu, vecinul cât are nevoie el, copacul cât are nevoie el, planta cât are nevoie ea, o insectă cât are nevoie ea, o pasăre cât are nevoie ea. Deci căldura este suficientă pentru toată lumea. Și noi cântăm în liturghie, am văzut lumina cea adevărată. Care e lumina cea adevărată? Lumina de pe tabor, care ne-a fost confirmată prin Tatăl, că e Fiul iubit pentru care am nevoit pe El să ascultăm și le-am spus și azi la predică și n-aș ezita acum, nu s-o repet ca să fie o repetiție, ci ca o întărire a ceea ce spun. Purtătorul de Duh Sfânt este vulnerabil la trei lucruri. La lipsa de iubire. Hristos a spus, dacă nu vă iubiți între voi, lumea nu cunoaște că sunteți ucenicii mei. Când vedem omul cu răutate, cu dușmănie, cu capacități din astea, murdare, deci ăla n-are pe Duhul Sfânt. Deci omul rău nu poate avea în el pe Duhul Sfânt. Și atunci, evident, suntem obligați să fim buni. Fiți blânzi și smeriți cu inima, învățați de la mine că sunt blând și smerit cu inima, și veți afla odihnă sufletelor voastre. Duhul nu se liniștește sau nu se așează decât unde este curățenia totală. Și curățenia totală a Duhului Sfânt, în ce o găsim? În Fecioara Maria care primește întruparea Fiului lui Dumnezeu. Deci ea devine scaunul de heruvim, ea devine prima biserică, ea devine primul rai pământesc, ea devine prima biserică cuvântătoare, ea devine primul chivot care primește mana dumnezească, ea devine prima scară a legii celei vechi pe care coboară Dumnezeu. Deci ea este scara lui Iacov, pe ea coboară Dumnezeu la ea, dar prin ce? Prin puterea Duhului Sfânt. O găsim pe Fecioara în vreo formă în care ridică tonul sau vorbește vreodată la un mod care nu este adecvat inocenței și sfielii și smereniei specifice Fecioarei Maria? Nu. Cum spune acolo? Și a căutat spre smerenia roabei sale. Iată de acum mă vor ferici toate neamurile. Fecioara îi spune îngerul atâta. Tu mi-ai spus niște lucruri foarte frumoase, mi-ai spus niște lucruri extraordinare, dar eu nu le înțeleg. N-am avut bărbat, nu știu ceea ce e plăcerea nunții și dulceața nunții și nu știu de nuntă. Cum aș putea naște un fiu? Și ce îi spune îngerul?
Duhul Sfânt va veni peste tine, puterea celui preanalt te va umbri. Și am spus lucrul acesta astăzi și îl repet și acum. Greutatea acestei frumusețe a Duhului Sfânt, când apasă pe fecioară, ea îngenunchează. Ea simte că acolo este Duhul Sfânt. Moise, descalță-te, locul care îl calci e sfânt. Și Moise se descalță și îngenunchează la un rug care ardea și nu se mistuia. Și fecioara se pune în genunchi pentru că în trupul ei are loc o ardere de tot divină, nepricepută minții omenești. În ea se deșartă tot focul Dumnezeirii, dar care în loc să ardă, să curățească ceva, desăvârșește ceva. Pentru că este foc curățitor, nu este foc mistuitor. De aia rugul nu se mistuia. Pentru că era simbolul fecioarei. Era rugul aprins, cum îi spunem noi. De aceea miniat o numește și n-aș ezita să împărăteasa rugăciunii, deci este într-o permanentă lucrare cu Dumnezeu, rugăciunea întrupată, că de fapt cui te rogi? Rugătorului, creatorului. Vino și te întrupează în mine veșnică rugăciune. Vino și te întrupează în mine veșnicule Dumnezeu, cel ce mănâncă trupul meu și bea sângele meu, eu sunt întru el și el întru mine. Când mănâncă fecioara și bea din Dumnezeu? Prin sorbirea și prin gustarea rugăciunii. Deci, cu atâta pasiune, cu atâta trăire și autenticitate feciorească se roagă Fecioara Maria, încât Dumnezeu se transformă în izvor de rugăciune și se așează în ea. Și ea naște pe cuvântul întrupat, prin care toate s-au făcut. Deci, nimic nu se face fără voia cuvântului. Ce vrei? Să-ți faci sănătos, fie ție după cuvântul tău. Ce vrei? Vreau să văd. Du-te și te spală. Ce vrei? Vreau să mă curățesc. Curățește-te. Deci asta este lucrarea. Și deci distanța aceasta între cer și pământ, care e de miliarde de ani lumină, frumoasa poezie a lui Eminescu, mii de ani a trebuit stelei la noi ca să ajungă, Dumnezeu o scurtează prin lucrarea Duhului Sfânt și o face de la un pas la celălalt, prin suflet, prin înger, prin rațiune, prin inteligență, prin nemurire și prin lucrarea Duhului Sfânt, care comprimă lucrurile. Dacă ai făcut pământul ca pe o nimica înaintea ta, spune că toate popoarele înaintea Dumnezeu ca o picătură din cadă. Atunci ce e lumea aceasta la Dumnezeu, care Duhul Sfânt e nemărginit, iar că aici ai greșeala. Majoritatea ateilor au un singur defect. Ateii, dacă s-ar limita de o chestiune, l-ar înțelege pe Dumnezeu. Nu, nu vor să o facă. Spune așa, înalță-te peste ceruri, Dumnezeule. Deci noi nu vorbim de un singur cer. Dacă ăsta îl străbați cu rachetele și te duci și aduci praf cosmic de pe Jupiter sau Saturn, care are inelele, sau te duci și aduci gheață de pe Pluto, planeta cea mai îndepărtată, sau apă de pe Marte, sau aduci praf cosmic de pe Mercur și de pe Venus, și așa mai departe, Dumnezeu se înalță peste aceste ceruri. Înalță-te peste ceruri, Dumnezeule. Și apoi peste tot pământul slava ta. Când spune peste tot pământul slava ta, noi nu știm dacă numai peste pământul acesta pe care locuim noi sau peste tot ce este litosferă, ca să vorbim cu termenul de geografie. Și în momentul în care ateul vrea să-l înțeleagă pe Dumnezeu în mod rațional, el îl bagă în lucruri, în materie, în timp și în spațiu. Și spune, unde-i Dumnezeu? De ce nu-i Dumnezeu? De ce nu se arată Dumnezeu? Ce nu rezolvă Dumnezeu? Ce nu face Dumnezeu? Sau cine l-a creat pe Dumnezeu? Exact, asta Iosif Vreniu de răspunsul acesta. Iosif Vreniu, marele dogmatist, când a fost întrebat și totuși pe Dumnezeu cine l-a creat, el spune așa, mergând din creat în creat, în creat, în creat, trebuie să ajungem la ceva necreat, pentru că evident cel creat, la rândul lui, trebuie să fie creat de cineva care e mai mare decât el care este creat și atunci acela poate să fie exact Dumnezeu. Deci noi nu putem vorbi despre Dumnezeu la nivelul rațional sau al capacității minții noastre pământești, pentru că mintea noastră înaintea lui Dumnezeu, asta este parcă o revelație trăită de Sfântul Augustin. Mergea pe malul mării, sau dacă nu o fi Sfântul Ieronim, n-aș vrea să greșesc, nu precepea tainele lui Dumnezeu. Și Dumnezeu i-a dat o revelație. El s-a retras undeva pe malul mării și se ruga. Și deodată un copilaș mic, cu o coajă de nuc, a făcut gaură frumos cu mâinile
Și mergea în mare și lua cu coaja apă și punea în grăpița aia de nisip. Și Augustin întreabă, zice, dar tu ce faci acolo? Cum ce fac? Mut marea. Păi cum s-o muți, că e imensă? Ba da, vreau să mut marea aici, că îmi pare mai frumoasă decât așa cum e ea. Nu cred că ai să poți. Păi e prea mică gaura asta pentru o mare așa mare. Dacă gaura asta e așa, la era îngerul, dacă această gaură nisipe așa de mică pentru o mare așa de mare, cum ai credea că mintea ta așa de mică ar putea cuprinde un Dumnezeu atât de mare? S-a făcut nevăzut. Și a înțeles Augustin taina lui Dumnezeu. Aș vrea să ne întoarcem puțin la, da, la Sfânta Liturghie. Sute de oameni au luat lumină de, la Constanța. Da. Ce părere aveți despre slujba de înviere săvârșită de Înalt Preasfințitul Teodosie? Una perfect normală și am să vă explic de ce. Noi îi spunem slujba de înviere. Ea nu este slujba de înviere. Ea este odovania învierii. Noi din noaptea de înviere, din ziua de când cântăm învierea ta, Hristoase, îngeri în cer, o laudă și pe pământ, până în ziua de înălțare, până astăzi, cartea din care noi slujim se numește Penticostar sau 5 săptămâni. În momentul în care noi citim din această carte a Penticostarului, avem toate ale învierii, așa se numește, perioada pascală a învierii sau slujba pascală a învierii. În noaptea de înviere se cântă canonul învierii și se face sfânta și dumnezească liturghie la miezul nopții, pentru că așa spune, la miezul nopții s-a făcut strigare, de aceea noi luăm lumina la miezul nopții, dar propriu zis, la sfântul mormânt, lumina vine la ora 2 după amiază, la vecernea sâmbetei celei mari, deci este ritualul clar când coboară din cer, iar în momentul când s-a împlinit 40 de zile, noi facem încă o dată această slujbă de încheiere a învierii, în care se cântă toate ale învierii, tot precedate de Sfânta Liturghie, numai că ele se fac ziua. Preasfințitul Teodosie le-a făcut la miezul nopții cu un singur scop. N-a adăugat tipicului nimic, n-a scos din tipic nimic, cine nu știe și nu cunoaște și a dat cu părerea în fel de împărțeli și idei. Simplu fapt care l-a păstrat ca surpriză pentru credincioși a fost doar acesta. Lumina care a fost adusă de la Ierusalim în România și dată tuturor episcopiilor și parohiilor, și atunci țineți minte că a fost restricția și n-a putut călca nimeni la biserică, s-au mai dus unii voluntari, s-au mai dus unii de la poliție, s-au dus tot felul, parohii, preoții și-au dat aici colo. Dânsul a vrut, pentru că grecii au făcut treaba aceasta, nu este modelul dumnealui, deci nu este invenția în al Preasfințitului, ci grecii au hotărât lucrul acesta în Grecia și s-a făcut la foarte multe biserici, am urmărit site-urile grecești și a fost extraordinar de frumos, am urmărit și slujba făcută de înaltul Teodosie și chiar mi-a plăcut, a fost înălțătoare, care cântăreți foarte bune și cântă foarte frumos. Dar s-a ținut această rugăciune de seară cu vecerne, cu lite, cu liturghie, cu toate și la Buzău și am înțeles, nu știu dacă să nu fie o vorbă în vânt, tot așa am citit, că și înaltul Serafim al Germaniei în diaspora a procedat în felul acesta, că fiind liber și putându-se oamenii apropia cu distanța și cu masca să poată să ia lumina. De fapt, ce a făcut înaltul Teodosie? A dat Sfânta Lumină adusă de la Ierusalim în sub formă de solemnitate. Am văzut glumițe, bine, pentru mințile, eu mereu, pentru mine asta este un eseu foarte ușor. Zoe Dumitrescu Bușulenga, Maica Benedicta, a spus cândva așa, noi avem pe un portativ muzical 8 note, cu ele putem face muzică clasică sau simfonică sau manele. Pentru cunoscătorii de manele, glumele au fost din cele mai proaste, să nu se repete Sfinții Mucenici de două ori, să nu se repete 8 Martie de două ori, să nu se repete Crăciunul de două ori. Am mai auzit și eu că Iisus Hristos a înviat a doua oară la Constanța. Da, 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 de... tot felul de grosolănii din minți raționale, dar care nu deranjează. Nu poți să-i ceri unui cardiolog să-ți vorbească despre zootehnie și unui zootehnist despre cardiologie. Deci cam asta ar fi comparația.
Și atunci ei, necunoscând tipicul și neștiind ce a făcut înaltul Teodosie, deci dacă ar fi să-i dăm denumirea clasică a slujbei pe care a făcut-o înaltul Teodosie, a fost o priveghere de toată noaptea în cinstea sărbătorii învierii, cu împărțirea Sfintei Lumini. Ala a fost singurul element. Că a luat lumina adusă de la Ierusalim și a dat-o credincioșilor în atmosferă de sărbătoare, nu pe la ușa blocului ca hoții. Da. Asta e tot. No, nu e cazul să fim răutăcioși. Nu, dar n-avem. N-a schimbat nimic în tipicul bisericii. N-a schimbat nimic. Am auzit și varianta asta, că mi-au spus mulți ei, gata să rupe biserica în două. Stați, domnule, liniștiți, Sfântul Sinod are 50 de episcopi sau 55 câți o fi având. Ăia nu iau decizii de capul lor. Ele se întrunesc la președinția Sfântului Sinod cu patriarhul de față, împreună decid, împreună hotărăsc, dar, de exemplu, în orice eparhie, un episcop, dacă vrea să pună 3 zile de post pentru boală, dacă vrea să pună o obstrucție, să spunem, citim toți paraclisul pentru că are problemă sau pentru că are nenorocire, facem cu tare rugăciune. Deci nu se pune problema. Aceasta este o libertate numită independență eparhială, dar care nu iese din limita canonică a canonilor bisericii, care nu iese din limita canonică a dogmelor bisericii, care nu iese din limita comuniunii în biserică. Și cred că una din greșelile care s-a făcut la modul, asta eu o consider mai degrabă fisura. A ieșit purtătorul de cuvânt și a spus așa, biserica se dezice de ce face înaltul Teodosie. Nu biserica se dezice. Nu se dezice nimeni de nimic. Aia a fost o frază neechipzuită și spusă la întâmplare. Putea să spună, celelalte eparhii nu împărtășesc ideea părintelui Teodosie din motivul cum era asta cu distanța, cu pandemia, cu nu știu ce. Dacă înaltul Teodosie și-a asumat această chestiune, va și răspunde în caz că se întâmplă ceva, de fapt că nu s-a întâmplat nimic. Dar ce este biserica? 50 de episcopi, 2000 de preoți sau 20.000 de preoți să avem în România? Nu. Totalitatea credincioșilor botezați în numele Sfintei Treimi. Deci fiecare credincios care a fost acolo și a luat lumină și cei 8.000 care au urmărit sus, că eu am făcut sesiune video și în pagina mea pentru credincioșii din diaspora și foarte mulți mi-au mulțumit. S-au uitat vreo 70.000 de oameni de pe pagina mea la slujba părintelui Teodosie. Dar pentru că era pe pagina mea, nu-i cronometra lui. Dar eu am văzut din sesiunea video cât s-au uitat. Și unii au stat, deci dimineața când s-a încheiat la ora 4 cu tot cu cuvântul de învățătură, deja încă erau 2800 de oameni care urmăreau, probabil unii au obosit, a doua zi ducea la muncă, eram plină zi de lucru și s-au dus oamenii liniștiți la serviciu și atunci s-au odihnit un pic. Nu v-ați gândit și dumneavoastră la o astfel de slujbă? Dar nu era nevoie. La noi a fost următorul lucru. Noi având oamenii noștri aici ieșenii pe loc, nefiind risipă, deci ai noștri când a fost mica înviere a doua zi, între 11 și 1, când li s-a dat libertatea aia de să duc la Lidl, la magazie, la farmacie, la farmacie mulți au venit la biserică și au luat lumină și au plecat cu taxiul acasă. Și noi am avut la poarta mănăstirii, este paznic unde are ghereta, am avut amenajat așa un fel de... E o chestiune, ca un lumânărar, unde au stat 10 lumânări din alea roșii aprinse, cu flacără adusă de la Sfântul Mormânt, adusă de la Mitropolie, și au stat timp de 3 zile aprinse acolo și toată ziua s-au perindat, oamenii s-au dus și au venit. Nu chiar toată ziua, dar de la 10 până pe la 3-4, toți au trecut și au luat luminovni. Deci noi am tăiat în preajma săptămânii luminate, poate 1000 de pâini de anafură. Atâta anafură s-a dat. Oamenii au trecut discret, știți ce se întâmplă? Unele lucruri se fac și cu înțelepciune. Nu trebuie, noi nu trebuie să creăm precedente, curente sau rumori. De exemplu, s-a spus clar, n-ai voie să te împărtășești, că să ia microbul. Noi dacă am avut oameni bolnavi acasă, ne-am suit în mașină cu delegația respectivă, i-am făcut omului aghiazmă, l-am împărtășit, l-am spovedit, dar n-am dat, nu ne-am dus să raportăm la 112, vedeți că am împărtășit o bătrână de 90 de ani, la care am avut de dus, i-am dus o plasă de mâncare, la care am avut de dus, i-am dus un medicament, la care am avut de dus ceva, i-am dus ceva,
De exemplu, una din băbuțele mele foarte simpatică, deci noi pe timpul pandemiei, acum cât a fost timpul ăsta de oprire, o singură persoană ne-a murit din toți credincioșii pe care avem la biserică. N-a murit neapărat din virusul ăsta, a avut și un cancer ajutător comorbidității, ca să spunem, și a fost singura care n-a rezistat la răceala asta cu virusul ăsta, așa, care a prins-o și a secerat-o. O doamna Gabriela Victoria, o femeie foarte evlavioasă și credincioasă, nepoată de călugăr sfânt din Muntele Athos, nepoata părintelui Ioan Guțu, care s-a dus la 20 de ani în Sfântul Munte Athos și a murit la 94 la chilia Sfântul Gheorghe Colciu. Cred că va fi trecut în rândul sfinților, în albumul grecesc al părinților atoniți, cu toate că-i români, grecii pe el l-au pus, pe românul nostru. Și iar vrea vorba de nepoata lui. În rest, toți sunt sănătoși. Am băbuțele astea, stafidele de rai, cum se spune, deja uscate, mirositoare, frumoase, care au peste 90 de ani. Niciuna n-a pățit nimic. Așa am întrebat, a ieșit din casă? Nu, părinte, am stat și am citit Psaltirea, cum mi-ați spus, am luat ulei de la maslu și slavă Domnului, sunt sănătoasă. Și nu s-a întâmplat nimic. Adică, dacă respecti un pic și regulile care s-au dat, nu-i problemă. Dar aici, la Constanța, părintele episcop, fiindcă avea de sine puterea chiar episcopul locului, el și-a asumat aceasta, fiind și liber, că acum ai voie să vii și în spațiu deschis, și catedrala de la Constanța are în față o explanadă imensă acolo, deci are unde pe... Catedrala de la Constanța este undeva aproape chiar de unde e cazinoul ăla sau ce-i terasa mării. Și ai unde te întinde pe acolo prin parcurile alea, ai unde să umbli cât vrei. Dar noi trebuie să eliminăm, de aici ce? Răutatea și în același timp sămânța asta. Ne place să fim cârcotași, să găsim mereu ceva de comentat. Cârcoteala, ăsta e cuvântul. Că a venit unul și a zis, da uite aia doi e să aproape. Dom'le, stai liniștit. Dacă eu sunt preocupat de sănătatea mea și mi-o doresc, nu? Cine și-ar dori să fie bolnav? De ce te preocupă pe tine cum îmi pun eu masca? Sau de ce te preocupă cum mă tratez? Sau de ce te preocupă cum mănânc? Sau de ce te preocupă cum mă rog? Dom'le, ai treaba ta acasă, ai familie, vezi de soacra ta, vezi de mama ta, vezi de soția ta, vezi de soțul tău. A fost un mini-incident urcios. Acolo au venit vreo 2 sau 3 indivizi, eu nu știu cine au fi fost ăia, am văzut că i-a luat poliția la știri, am văzut, nu am văzut în timpul slujbei. Și strigau acolo, bă, că ce faceți, că schimbați rânduielile, dar tot niște fanaticuți din ăștia care n-au treabă cu Dumnezeu, au venit să creeze repulsia. Sau putea să fie chiar plătiți să facă circul ăsta. Dar fiecare om este stăpân pe libertatea lui, are grijă de sănătatea lui. Eu am văzut chiar și dintre băbuțele mele, v-am spus, pe unele am fost chiar ofticos. Am zis, mă, dar n-ai dat 2 luni pe la biserică? Părinte lege, a spus să nu venim, n-am venit. Adică omul s-a conformat blat. Da. Așa i s-a spus, așa a făcut. Dar asta nu înseamnă că oamenii sunt neglijenți. Asta e mintea unora. Noi avem povestea cu drobul de sare. Eu cred că vorba lui Ion Creangă este temelie. Când văd alții mai proști ca mine, parcă prind curaj. El a spus cu drobul de sare, măi, mă duc în lumea asta și dacă îi găsi mai proaste ca voi, că alea plângeau că pică drobul pe copil, mă, mută drobul. El s-a dus și a găsit nuce cu țăpoi, un pod, carul făcut în casă, soarele cărat cu obrocul. Mai avem și noi românii încă foarte mulți oameni care cară soarele cu obrocul în casă, care încă urcă nuce cu țăpoi, un pod și care fac carul în casă. Mă întorc la sărbătoarea de astăzi, un eveniment foarte mare și în Moldova. Astăzi este hramul Mănăstirii Neamț. Da. Și totodată îi sărbătorim și pe eroii neamului. Obligatoriu, bine că ați amintit, uite, mă scăpase ideea. Deci, întotdeauna de sărbătoarea, ca să știți, când vorbim de ziua eroilor, ea nu este o zi oricare, ci este legată direct de sărbătoarea înălțării. Ce legătură? Păi vă spun ce legătură are. Pentru că Iisus Hristos, când a deschis iadul și a scos toți drepții Vechiului Testament la lumină, de atunci iadul este închis, legat cu puterea lui Dumnezeu și cu undița crucii, ca să nu mai poată diavolii face ce vor ei și să aibă stăpânirea asupra lumii. Iar toți cei care au murit în lupte, pe câmpurile de luptă, nu în războaie de cotropire, deci când vorbim de eroi, noi vorbim de apărători, deci
Noi cum spunem în ectenia bisericii, ca să putem lega ce vreau să spun? Încă ne rugăm pentru toți ostașii căzuți pe câmpurile de luptă, pentru apărarea țării, pentru întregirea neamului, pentru credința strămoșească, pentru libertatea națională și demnitatea creștină, pentru iertarea păcatelor lor, adică să fie scris în Cartea Vieții lui Dumnezeu. Că așa spune Dumnezeu, Duhul și tot trupul care e legat moartea și pe diavolul ai surpa și ai dărit viața lumii tale, odihnește și sufletele adormiților robilor tăi în loc luminat, în loc de verdeață, în loc de odihnă și le fă lor veșnică pomenire, iertând tot ce au greșit cu lucru, cu cuvântul, cu voie sau fără de voie, este la rugăciunea de Trisaghion. De ce am amintit lucrul acesta? Oamenii aceștia care s-au dus pe câmpul de luptă nu s-au dus din fantezie. Este una să fii lefegiu în armată sau mercenar în leafă, să primești bani, să ucizi, să omori, să te războiești, cum erau soldații plătiți în vechime, în armatele romane, care se duceau și făceau jaf cotropire. Deci părinții noștri, strămoșii noștri, bunicii noștri, Cotudonului, Odessa, Mărășeștiu, Oituzu, Predealu, Tatra, deci peste tot până unde am mers, până la Carei, până la ultima brazdă de pământ, luptele acestea de curățire și de a spațiului românesc de dușmani, și nu numai luptele lui Ștefan cel Mare, 500 de ani cu turcii, Mihai Viteazu, Mircea cel Bătrân, Vlad Țepeș, Iancu de Hunedoara, Ieremia Movilă, Eustație Vodă, Brâncoveanu, care este și martir, Miron Barnovski, deci aceștia toți sunt eroi și martiri ai neamului care au făcut ca această țară să aibă limba română, cultura română, etosul românesc, gândirea românească, gândirea creștină. Ei, în momentul în care noi acum punem o colivă sau punem o pască, că așa se pune această pâine cu brânză, sau am pus două ouă roșii, sau am pus o coroană la un monument sau la un mausoleu, ne arătăm omagiu și respectul față de oamenii aceia care ce-au dăruit lui Dumnezeu. Inima care a fost împușcată sau ucisă sau străpunsă, din care a ieșit viața, și sângele cu care au spălat pământul. Deci aici vorbim de o liturghie, aici nu vorbim de o hai să ne luptăm să ne omorâm așa că n-avem ce face. Deci să ne gândim doar la câteva lucruri. Ce înseamnă să stai noaptea înghețat de frig prin tranșee? Ce înseamnă să stai noaptea înghețat de frig cu bombardamente deasupra capului? Acum recent mi-a murit o rudă de vreo 96 de ani, sunt dintr-o seminție de asta mai longevivă din partea mamei. Și vizitând-o, eu crezând că ea e moartă de mulți ani, vizitând-o era vie. Și acum anul ăsta am primit semn că acum în iarna asta s-a dus ea de bătrânețe. Avea 96 de ani. Și zici, ce îmi spune ea, zice, părinte, cât-i lumea asta de buiacă și nu știe să mulțumească Dumnezeu. Dar deci ce spui, mătușă, Mariță, treaba asta? Uite de ce. Vezi căsuța asta unde stau? E o căsuță cu două camere, un hol și o intrare, o cameră. În al doilea război mondial, aveam sub deal o groapă, am vrut să facem un beci, noroc de aia. Mă duceam și mă băgam acolo, când pica câte un obuz, se prăvălea jumătate de deal odată. Iar gloanțele treceau așa cum trec stolurile de vrăbi când le strânești de la mâncare. Și uite, m-a ferit mila lui Dumnezeu și am ajuns anii ăștia. Îi liniște, îi pace, nu-ți dă nimeni în cap. Ai ce mânca, pământul se rodește, răsare soarele, ai apă în fântână, ai vă două lemne de foc. Ce o mai fi vrând lumea asta de la Dumnezeu? Adică ea făcea comparația ce a însemnat foametea din 47 și războiul din 44 cu ce înseamnă libertatea și liniștea de acum, când lumea spune că nu-i mulțumită. Și asta, așa să vedem războiul. Așa trebuie privit războiul. Îmi povestea mama tatălui meu, bunica mea care m-a crescut, cum la al doilea război mondial, prin satul meu fiind frontul, pentru că e cel mai aproape de ruși, și să trecea peste opcinile Bucovinei
și se încerca la vremea respectivă cucerirea întregii Moldovei, dacă n-ar fi fost mănăstirea Putna, granița poate era pe la Fălticeni, Pașcan Dolhasca, nu era pe la Crasna, cum e acum și Siret. Deci, lași casa. N-a dat voi rușii să o încui, a spus casa rămâne deschisă, vă luați ce vreți din ea și plecați că pe aici trecem cu frontul. Și-a pus 7 plozi în carul cu roz de lemn, a pus calul la căruță și a plecat din Suceava, deci de acolo, 40, de lângă Putna, de la Vicov, până în Dorohoi. Păi câte săptămâni mergi tu o femeie cu 7 copii după tine, culcă, îi hrănește, îi spală. Deci, așa trebuie privit război. Vedeți, noi vorbim, aia da, veteran. Bă, frate, du-te și-i fă metanie, bă, că ăla-i armata practică și vie. Nu vedeți acum câți puștani din ăștia, toți și-au pus câte o căruță de stele pe umăr, ai o hoardă de general. Ei nici nu știu dacă știu regulamentul interior de front sau regulamentul serviciului de gardă sau măcar regulamentul serviciului de asta, de instrucție militară, că eu le-am făcut toate trei, că am făcut armata. Și ei săraci sunt miniștri apărării, sunt generali, sunt mari de ăștia de stat major sau ce funcție au ei pe acolo în Consiliu de Apărare sau cum se cheamă. Deci normal că e o diferență. Deci de-aia eroi aceștia sunt rămași, ei sunt cum stelele pe cer, așa sunt ei în bolta bisericii, ăștia sunt rămași în istoria poporului român. Deci, în momentul când ai uitat de ei, e ca și cum ai uitat de sfinți, e ca și cum ai uitat de martiri, e ca și cum ai uitat de mucenici și de mărturisitori. E ca o hulă la adresa bisericii. De aceea, sărbătoarea eroilor ține cerul deschis pentru toți eroii care se duc în Împărăția Lui Dumnezeu. Pentru apărarea dreptei credințe, pentru apărarea pământului strămoșesc și pentru neatârnarea neamului. Să vedem acum cât ne-or mai ține ăștia în suveranitate, că după cum merg conducerile și lumea nebună de astăzi, s-ar putea într-o zi să nu știm dacă mai suntem români, să ne trezim că avem alte nume. Dar nu asta e esența. Biserica este direct legată de ceea ce înseamnă forța armată, ceea ce înseamnă apărarea țării, pentru că biserica este cea care a lucrat și a luptat. Vorbesc acum toți tilicarii, eu nu mă supăr niciodată, eu îi privesc, știți cum îi privesc, ca pe niște copii prostuți de grădiniță, care nu cunosc istoria. Deci dacă n-ai citit și nu cunoști, sigur că îți dai cu părerea. Vedeți acum se spune că trebuie să ai cultură generală, adică să știi de toate și nimic. Nu! Când vrei să afli ce face cardiologul, studiază până învață inima în fir în păr. Ce face neurologul, studiază până învață nervii din fir în păr. Ce face ortopedul, învață oase până le știe din fir în păr. Așa e și cu asta. Vrei să știi istorie? Pune mâna pe un manual de istorie și citește. Află ce înseamnă sângele, foamea, pușca, tunul, bomba, ce înseamnă nedormitul, tranșeile, ordinele, atacurile, ce înseamnă instrucția tactică. Păi închipuiți-vă că v-am spus cândva odată, al doilea război mondial ne-a prins pe teritoriul Uniunii Sovietice cu 800 de mii aproape de militari neînarmați prin armistițiu făcut de regele Mihai, mare erou, nesemnat cum trebuie la timp, dar din iunie sau iulie și semnat în septembrie, când Siberia s-a umplut de ostași români, fără șnur la papuc, fără centură la brâu și fără armă. Și au devenit sclavi și uciși și măcinați de foame, de fric și de boală, povestite de bunicul meu, care a stat 7 ani la Donbas, în mine. Și a venit pe jos, acasă, ajutându-l o rusoaică doctoriță, pentru că au zis că are mulți copii, i-a spus că îl trimite la Moscova pentru un control. Nu știu cum s-au îndoit aia, l-au lăsat să plece cu un vagon de marfă și din Moscova a venit până în Cernăuți cu alt tren ascuns printre vagoane și de acolo, de la Cernăuți, pe jos până acasă, după 7 ani de prizonierat. Și a spus, acolo să vezi suferință, nu ce să plângă ăștia, zice. Deci, numai una din povestirile de război, nu zic cu impact emoțional, ci caloarea minte. Erau lagăre întregi, barăci, ne stăteau câte 200-300 de oameni. Dormeau acolo, să mâncau acolo, să încălzeau și îi ducea și muncea cu ei. Scotea cărbuni din mină, lemn din pădure și mureau.
N-aveai unde să îi îngropi, că era înghețat pământul. Îi făcea stive, deci îi lăsa, cum erau ei morți, îi îndrepta să înghețe și îi punea stive câte 10, 2 așa, 2 așa, 2 așa, 2 așa, să-i știe cât să stea număr. Îi trecea în răboș, îi încărca în sănii, îi duceau la o gură de mină părăsită, umplea gura de mină cu ei, cât intra 1000, 2, 3, detona gura la mină ca să se surpe pământul, să cadă, să fie ca un mormânt, ca o groapă comună, și deasupra planta mesteceni. Ferească Dumnezeu de astfel, da, de... Deci așa trebuie privită, așa trebuie privită viața de război, nu că vedem noi filme de astea, că cum îl cheamă pe asta, pe Jackie Chan și pe Schwarzenegger și nu știu mai care, Rambo, vin ei în pușcă, tot rezolvă într-o oră de film, sunt eroi, ia armata americană, le dă steaguri, le dă insignii, astea sunt povești nemuritoare, SF-uri făcute în cinematografie. Dar războiul înseamnă război și atunci biserica are această obligație sacră de a pune acești oameni eroi la loc de cinste. Nu există zi în Sfânta Liturghie să nu fie pomeniți la parastas, să nu fie pomeniți în ectenie, să nu fie pomeniți în proscomidie și să nu fie pomeniți în cerurile de mântuire ale slujbelor morților. Obligatoriu. Și că ți-am amintit de Mănăstirea Neamț, mănăstire ștefaniană, reparată de Ștefan cel Mare, începută și construită de bunicul său, Alexandru cel Bun, cea mai mare școală de spiritualitate a Moldovei, alături de Putna, la vremea respectivă mai târziu Voronețul, la vremea și mai târziu Moldovița, care are lui Petru Rareș, feciorul lui Ștefan cel Mare, pe urmă apoi de Slatina lui Lăpușneanu, mult mai târziu, tot din descendența mușatină. Iar aici, la Mănăstirea Neamțu, sunt peste 60.000 de călugări în sinaxarele trecute în răbojurile care țin evidența celor care s-au nevoit acolo, și această mănăstire a fost una din vetrele de cultură moldovenească și românească de 500 de ani încoace, deci de dinainte de Ștefan cel Mare și până când stăm de vorbă, iar vârful, apogeul final, a fost în timpul marelui trăitor rus Petru de Poltava sau Paisie Velicicovski, care se instruiește o vreme la Poiana Mărului, la Sfântul Vasile de la Poiana Mărului, apoi pleacă în Sfântul Munte Athos, apoi vine în Mănăstirea Dragomirna din Suceava, unde stă cu vreo 350 de călugări, și apoi vine la Neamț, unde are 2 sau 3.000 aproape de călugări, unde sunt adevărate școli de caligrafie, de miniatură. Deci ceea ce poate fi vizitat acum și duce la realitatea adevărată și valoare spirituală a Mănăstirii Neamțul este biblioteca cu manuscrise, acolo scrise, acolo tipărite, acolo lucrate în timpul lui Paisie Velicicovski și, bineînțeles, traducerea filocaliilor și tot curentul ăsta paisianist care a cuprins ca și a lui Nicodim de la Tismana, ca și a lui Gheorghe de la Cernica, ca și a lui Calinic de la Cernica, cel care face Mănăstirea Frăsinei și lasă toată Valea Olteniei cu pusnici, cu mănăstiri, cu rânduială, pentru că el a fost și episcopul Vâlcii. Iar hramul Înălțării este dat de Sfântul Ștefan cel Mare, lui i-a plăcut acest hram și l-a pus Mănăstirii Neamțul și se păstrează până astăzi, deci păcat că în clipa când noi stăm de vorbă, frumusețea hramului nu mai este cea din copilăria mea. În 1985, când am văzut pentru prima dată hramul Mănăstirii Neamțu cu rudele mele care mergeau la Neamț, era această frumoasă tradiție. Se pleca cu 3 zile înainte și se vizitau toate mănăstirile. Agapia, Văratic, Agapia din Deal, Secu, Sihăstria, se dormea la aceste mănăstiri, Sihla, se cânta cucu frumos, că acum e vremea cucului, toate pădurile huiau de Hristos a înviat, iar în ziua prehramului, seara, cum ar fi, cum a fost aseară, da, la Mănăstirea Neamțul, nu exagerez dacă spun că erau poate 150-200 de mii de oameni, deci incinta era plină, în jurul Mănăstirii Neamțului era plin,
Drumurile de la Nemțișor din Șoseaua Mare erau pline, schitul de la icoana era plin, sihăstria era plină, secul era plin, schitul icoana veche era plin, schitul ovidenia era plin, iar în ziua prehramului, jumătate de țară era a Moldovei, era toată, veneau maramureșenii, veneau din Borșa, din Bistrița, toți ardelenii veneau, fiindcă a fost legătura aceasta cu Ilie Orest, cu Sava Brancovici și legătura cu mănăstirea Putna a ardelenilor de Maramureș înspre Suceava și a rămas această taină, această legătură de suflet și ei vin și în ziua de astăzi și la Sfântul Ioan cel Nou de la Suceava tot așa este și la Sfântă Mărie la Putna tot așa este și la Nicula tot așa este la Sfântă Mărie. Deci s-a mișcat toată țara. Ei, acum aceste hramuri au pierdut din dimensiune din două motive. S-a dus generația evlavioasă, cu toate că era vremea lui Ceaușescu, erau oameni râvnitori și nu era problemă să iubești și să crezi în Dumnezeu. A venit generația aceasta de după Revoluție cu bulversări, cu democrații, cu libertăți, cu nebunii. O parte din lumea emigrată în lumea largă pentru pâine și mâncare și bani și viața de toate zilele. Vârstnicii care atunci erau tineri, acum 30 de ani au îmbătrânit, este o generație care se sfârșește, s-a dus mirosul de ceară curată, parfumul de tămâie, s-a dus mirosul de cozonac făcut acasă, s-a dus mirosul de colac proaspăt, s-au dus acele morminte puse cu ștergare albe, cu ouă roșii și cu căni, cu aghiazmă la capăt pe care le-am prins în copilărie, erau cimitirile, parcă era... aș mai putea asemăna cu acele strânsuri de la țară când era o sărbătoare mare sau hramul satului și se strângea tot satul pe un deal sau pe o toloacă și cânta muzica, oamenii se simțeau bine, vorbeau, se întâlneau, discutau, schimbau între ei, se puneau la cale tot felul, ce vins, ce cumperi, era o frumusețe. Ei, toate lucrurile astea s-au șters, iar acum hramul este umbrit și de perioada aceasta tristă și în care suntem, dar și în general de ușoara necredință care încet, încet paradigma se schimbă. Vin alți oameni, vin alte idei, vin alte concepții, vin alte duhuri, vin alte obiceiuri și Apostolul Pavel ne-a spus întotdeauna, cercetați duhurile să vedeți dacă sunt de la Dumnezeu. Cât încă există Sfânta Liturghie, cât încă oamenii iubesc biserica, cât încă oamenii vin în ograda mănăstirii să asculte cuvântul Dumnezeu, încă suntem creștini. Dar suntem niște creștini în suferință. Suntem ca copiii aceia care nu au apetit de mâncare, de joacă, de bucurie, sunt apatici. Deci vorbim de un creștinism ușor apatic. Lumea s-a lehămetuit, este mai mult preocupată de sine, a intrat acest ego personal în fiecare, lipsește comuniunea, fiecare nu mai vrea să stea de vorbă cu ăla sau cu ăla, lumea nu simte nevoia să se întâlnească, au devenit reci, suspicioși, respingători. Tocmai ceea ce cere contrar ortodoxiei, că spune așa, iubiți-vă unii pe alții, să-l iubești pe aproapele ca pe tine însuți. Acum iubește măsurașul în care îl cunoști, dar în general este păcat că s-au stricat aceste atmosfere duhovnicești, care nu erau altceva decât niște făclii aprinse, care țineau tot timpul candela credinței sus. Din păcate am ajuns și la finalul emisiunii. Ce tradiții să respecte oamenii astăzi? Păi cele mai frumoase tradiții, cea din tâi tradiție pentru care eu aș opta astăzi, este să mulțumim lui Dumnezeu că din nou ne-a dat ploaie. Deci, de fiecare dată când văd că plouă, pur și simplu parcă îmi crește inima. Și nu din alt motiv. Chiar în primăvara asta am ascultat din nou o statistică că va fi cea mai secetoasă vară din istoria României și mă bucur că Dumnezeu n-ascultă niciodată de sateliți, de stațiile meteo și de părerea oamenilor. Deci, din nou, Dumnezeu și-a luat inima în dinți și a spus, mă, poporul ăsta ori se tâmpește, ori nu mă aude și nu-i atent cu mintea și cu urechile la ce spun eu. De mă veți asculta, bunătățile pământului veți avea. Și iarăși mi-a dat apă pentru grâu, apă pentru porumb, apă pentru fântâni, iarbă pentru dobitoace. Deci, sărbătoarea înălțării, în primul rând, este cu respectarea eroilor și a mersului, unii merg pe la morminte, nu știu în ce măsură și unde, cum sunt tradițiile, alții merg de Paștele Blajinilor, alții merg în alte duminici, alții merg a treia zi de Paști, dar și acum de înălțare se merge pe la morminte, îndeoseb la unde sunt eroi, și noi am făcut de dimineață Sfânta Liturghie, am luat în mod expres
colac și colăcei și dulciuri pentru pus pentru acest lucru și oamenii chiar au venit cu colăcei în număr foarte mare și au pomenit pe cei adormiți și mi-a plăcut că era scris pe pomelce Gheorghe erou mort la cotul Donului, Gheorghe erou mort pe front în cutare loc, Gheorghe Vasile cutare, adică oamenii încă și-aduc aminte de înaintașii lor și îi pomenesc cu drag. Acum cea mai frumoasă tradiție este așa, că trebuie să ne apucăm de prășit. Este vremea mierii de salcâm, este vremea grădinilor, este vremea primei coase de acum. De fapt, la Constantin și Elena, prima coasă se da jos, dar fiind ploaia un pic mai târzie, acum se ridică iarba frumos. Și acum suntem în plină activitate agrară și agricolă în toată țara. Deci trebuie să fim gospodari, pentru că atunci când ești gospodar vara, nu suferi iarna. Mai aveam întrebări, dar a mai trecut aproape o oră jumătate și atunci mai păstrăm și pentru data viitoare. O singură întrebare, da? Da, în ton optimist. Nu e chiar optimistă întrebarea mea. Da. Știu că cine moare în această zi ajunge în rai. Nu, indiferent de o tradiție populară, stați să vă spun. Se spune așa, că cine moare începând din stămâna luminată până la înălțare, porțile raiului sunt deschise. Porțile raiului s-au deschis când Hristos a înviat din morți și a ferit la o parte îngerul cu sabia de văpaie și a dat din nou acces drepților la curțile raiului, în raiul drepților. În schimb, noi putem muri în orice perioadă a anului dacă faptele noastre dovedesc vrednicie și creștinism. Noi avem o rugăciune la proscomidie care se încheie așa la morți. Pomenește, Doamne, pe toți, că nu-i știi cine sunt, și pui șapte părticele acolo, șapte fărâmituri din prescura de la morți. Pe toți cei ce în nădejdea învierii și a vieții veșnice au adormit cu împărtășirea ta, Stăpâne, adică au fost spovediți, împărtășiți, credincioși, rugători. Poți să mori și în ziua de Paști, dacă nu ai faptele care trebuie, vezi fața lui Dumnezeu, că trebuie să-L vezi că există. Deci raiul este o certitudine. Noi acum vorbim despre rai și nu-L vedem. Dar iadul este o realitate, că atunci când am ajuns în iad pentru păcatele noastre, toți știm că a fost un rai care l-am pierdut și de-abia atunci îl prețuim. Și ultima întrebare. De ce sărbătoarea de astăzi se numește și ispas? Este o denumire populară, ispasul. N-aș putea să vă spun de la ce vine, chiar n-am fost pregătit pentru întrebare, dar așa îi se spune, ispas. La mine, în zona Bucovinei, așa se numește, de ispas. Dar probabil că dacă dăm etimologia cuvântului, sigur înseamnă ceva, dar care este legat tot de înălțare. Nu are, mai degrabă aș spune, ispășire, adică eliberare, dezlegare, libertate, victorie. Vă mulțumim foarte mult, părinte. Cu respect, Hristos s-a înălțat și mulțumim celor care ne ascultă. Ne vedem joia viitoare la ediția noastră săptămânală, după cum știți și dumneavoastră, în fiecare joi, de la ora 12:30, părintele Calistrat Chifan se află în studioul nostru. Vă mulțumesc și dumneavoastră pentru faptul că ne-ați urmărit până la final. Vă invit să dați un like și un share postării pentru ca mesajul să ajungă la cât mai multă lume. Rămâneți în continuare alături de echipa noastră, atât pe paginile de Facebook, pe site și pe YouTube. Ne revedem mâine, începând cu ora 13. Toate cele bune!